Salutare români! Hai să vă zic una tare. Nu știu cum să o formulez ca să se înțeleagă mai bine. Când prin curte ai o mașină veche, un fier veche acolo, nu te-ai ocupat de ea, nu mai are săraca roți, nu mai are, e ruginită, vine unul și îți spune: bă, îți iau eu fierătania asta, ia și tu de aici 1.000.000 și dă-mi 1.000. Și zici: o, bine că am scăpat de ea, da? Ăla o ia, o repară, cu o investiție, eu știu, mai mică, mai mare, pe care și-a 100.000 de euro pe ea, că a recondiționat și a făcut ceva wow, da? Pe același principiu, când ai o întreprindere sau o fabrică care produce, simplul fapt că produce reprezintă o valoare, da? Da, produce, dar produce pentru tine. Vine unul care o facă să nu mai producă sau să nu mai fie productivă și altul o cumpără ca pe o ferătanie, da? E cam același principiu. Acum ăla poate nu mai repară, că el mai are o fabrică undeva pe afară, dar câștigă un portofel de clienți și o piață care se orientează către noul furnizor sau singurul furnizor care mai rămâne. Acum avem o țară, da? În care totul se distruge prin nepăsare, prin neimplicare, prin multe. Care credeți că e scopul? Întreb și eu pentru un prieten. Vă rog să-mi lăsați un coment.